S-au tras focuri de armă pe o stradă din București, unde polițiștii au prins trei bărbați căutați pentru înșelăciune prin metoda COVID. Una dintre persoanele păcălite a ajuns să le plătească escrocilor numai puțin de 60.000 de euro și 60.000 de lei. Metoda COVID, copiată după metoda accidentul, face victime mai ales în rândul vârstnicilor. Iuliana Vișan era singura acasă când escrocii au apelat-o, cu o poveste care a cutremurat-o. I-au spus că fica ei este în stare gravă într-un spital din Craiova, infectată cu coronavirus, și ca să primească un aparat medical salvator este nevoie de mulți bani. 1.500 de euro i-au cerut în primă fază. Apoi au crescut suma la 10.000 de lei. Fără de bancă, trebuie să ia un aparat. A fost o perioadă de o jumătate de oră care m-au ținut linia ocupată. Dați-mi 1.500 de euro să vă aducem fica acasă cu aparatul. Pensionara în vârstă de 70 de ani nu s-a pierdut însă cu firea și a devenit precaută. Un detaliu pe care escrocii nu l-au luat în calcul când au construit înșelăciunea i-a dat de gol. M-am sesizat că nu e medică. Mi-am dat seama, la terapie intensivă e multă forfotă, zgomot, nu știu, era liniște profundă. Femeia nu a plătit. În schimb, în aceeași zi, cu o poveste similară, suspecții au convins un bărbat de 84 de ani, tot din Craiova, să le plătească 60.000 de euro și 60.000 de lei. Pensionarul care le-a dat toate economiile a mers astăzi la poliție, împreună cu fiul său. Escrocii, trei indivizi din Constanța, au dat și ei declarații. Când au ieșit de la audieri, au fost sfidători cu jurnaliștii. De ce ați înșelat bătrânii? Așa am vrut. De ce ați înșelat bătrânii? Nu știu, vreau să mă plimb cu mașina. Cei trei bărbați au fost prinși de poliție în București, unde se presupune că se pregăteau să păcălească și alți bătrâni. Acestea sunt secvențe filmate în timpul operațiunii de capturare. Suspecții încearcă să scape de filtru, după ce anterior agenții au deschis focul asupra mașinii lor. A fost organizat un flagrant delict în municipiul București pentru prinderea bărbaților fiind folosit și armamentul din dotare. Polițiștii nu au recuperat încă de la suspecți banii primiți de la bătrâni. Ei vor fi judecați pentru înșelăciune și tentativă la înșelăciune. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.